Buonasera, my amigos, my friends. Continuăm cu tulburările concentrației de potasiu și vedem că Organizația Mondială a Sănătății recomandă un aport de 90 de milimoli pentru scăderea tensiunii arteriale și majoritatea oamenilor au un regim de ingestie între 80 și 150 de milimoli de potasiu pe zi, în funcție de aportul lor de fructe și legume. Știm foarte bine că majoritatea potasiului din organism, adică 3500 de milimoli la un adult, se găsește intracelular. Vedem că nivelul potasiului seric, atenție, din sânge, este controlat de preluarea potasiului în celule, de excreția potasiului renală și de pierderile gastrointestinale, de pierderile extrarenale. Deci avem o pierdere renală, o excreție renală, o pierdere extrarenală și de preluarea în celule. Și vedem că intrarea potasiului în celule este reglată de pompa sodiu-potasiu din membrana celulară și de concentrația ionilor de hidrogen. Știm foarte bine că și potasiu și hidrogenul sunt ambii ioni pozitivi, și echilibrul dintre aceștia este crucial pentru a menține homeostazia organismului. Și o să vedem cum sunt aceștia interschimbabili între ei, și cum când avem o acidoză, atenție, concentrația mare de ion de hidrogen va tinde să intre în celulă, atenție, și potasiu va ieși. Deci când avem o concentrație mare de ion de hidrogen aici, automat vom avea și o acidoză în acel moment și bineînțeles că acest hidrogen se va da la schimb cu potasiu intracelular și nu numai, o să vedem mai încolo că la fel se întâmplă și renal, atenție, Bun, ideea e că acesta, și hidrogenul și potasiu sunt interschimbabile, se jonglează între ele de organism ca să mențină o homeostazie, un echilibru între ele. Bun, pentru a menține pH-ul, pentru a menține nivelurile serice de potasiu și așa mai departe. Intrarea potasiului în celulă, atenție, este stimulată de insulină, deci acesta introduce potasiu în celulă, stimularea beta-adrenergică, foarte mare atenție, și această teofilină. Deci toate favorizează intrarea potasiului în celulă. Aceasta, în schimb, este diminuată de stimularea alfa-adrenergică, deci beta introduce, alfa scoate, acea acidoză de care spuneam, cu schimbul potasiului și hidrogenului prin membranele celulare, deci în condiții de acidoză, hidrogenul va intra în celulă pentru a reduce, această acidoză, a reduce pH-ul, și potasiu va ieși, și de asemenea acest hidrogen va inhiba și pompa și activitatea pompei de sodiu-potasiu, și potasiu nu va mai intra în celulă, Bun? Și bineînțeles, lezarea sau moartea celulară, care va duce la o eliberare masivă de potasiu, în ser, Bun. Mergem mai departe și vedem că rinichiul joacă un rol major în menținerea echilibrului potasiului prin variația secreției sale în funcție de modificarea aportului. Peste 90% din potasiu filtrat este absorbit în tubul proximal, atenție, și ansa lui Henle. Deci în prima porțiune a nefronului, tub proximal și ansa lui Henle, potasiu, se resoarbe. Deci tot potasiu care ajunge acolo, 90%, se resoarbe. Și ne mai rămâne doar sub 10%, din acest potasiu care va ajunge în porțiunea proximală, atenție, a tubului distal. Deci va ajunge în tubul distal mai puțin de 10%. Vedem de asemenea și știm că am mai discutat că potasiu, în tubul proximal, deci tubul contor proximal, este absorpția lui acolo, este în întregime pasivă și urmează pe aceea a sodiului și apei prin acea pompă NKCC2, sodiu-potasiu 2-clor. Deci prin aceasta, majoritatea potasiului, se resoarbe pasiv, în timp ce resorpția în porțiunea groasă ascendentă este mediată de cotransportul de sodiu-potasiu 2-clor. Deci foarte mare atenție. Aici am încurcat când am zis de acea pompă NKCC2, pentru că era la ansa Henle, îmi pare rău.
Da? Deci la Ansa-Henle, unde avem și sindromul Bartter, acolo este acea pompă, la tubul proximal, da, se absorbe pasiv, atenție, da? Deci îmi cer scuze pentru confuzie. Da? Deci în porțiunea inițială, absorpția în tubul proximal, pasivă pentru că urmează sodiu și apa, în timp ce porțiunea groasă a Ansa-Henle, mediată de cotransportul de acea pompă, da, sodiu-potasiu 2-clor. Atenție, totuși, potasiu este excretat sau secretat de către celulele principale în tubii colectori corticali și medulari externi. Da? Deci în tubii colectori, la final, se va secreta potasiu. Vedem că secreția, da, sau excreția în aceste segmente este foarte strânsă, reglată la persoanele sănătoase și poate varia în funcție de necesitățile individuale. Da? Și vedem că această, da, secreție la nivelul tubilor colector cortical și medulari, da, este responsabilă de majoritatea excreției urinare de potasiu. Și aici foarte important. Vedem că excreția renală de potasiu este crescută de aldosteron. Știm asta, da, în porțiunea distală, pentru că el stimulează secreția potasiului și hidrogenului, care am zis că sunt interschimbabile, da? La schimb cu sodiu, da, în acele celule principale. Da? Deci aldosteronul face retenție de apă și de sare. Ia acest sodiu și dă la schimb potasiu și hidrogen, da? Să mențină, da, această valență pozitivă. Da? Vedem că toate sunt cu plus. Bun. Mai departe ni se spune, deoarece sodiu și potasiu sunt hidrogenul și potasiu, pardon, sunt interschimbabile și știm asta, în cadrul acestui mecanism de schimb, acidoza va reduce și alcaloza va crește secreția sau excreția de potasiu. Deci noi când avem o acidoză, avem foarte mulți ioni de hidrogen. Da? Aceștia dau acidoza. Ei bine, în această acidoză se va elimina acest hidrogen și se va reține potasiu. Da? La fel cum acest hidrogen intră în celule când avem o acidoză pentru a alcaliniza, da, pH-ul și potasiu iese din celulă. Da? Deci vom avea o reabsorpție a potasiului, da? Și o eliminare de hidrogen dacă avem acidoză. Da? Deci noi într-o acidoză vom avea mult potasiu în organism ca mecanism compensator, da? Deci vom avea o hiperpotasemie. La alcaloză va fi exact invers. Pentru că avem foarte mult potasiu, da, se va schimba cu hidrogenul. Da? Deci foarte, foarte important. Da? Deci foarte important. Când avem alcaloză, concentrația de hidrogen din sânge aici este scăzută. Da? Și bineînțeles că pentru a compensa, rinichii vor reține mai mulți ioni de hidrogen, da? Deci vor facilita reabsorbția hidrogenului și vor elimina, da, mai mult potasiu, da, în urină. Astfel încât secreția de potasiu va fi crescută în această situație și bineînțeles va duce la o hipocalemie. Deci de aceea noi în alcaloze avem hipocalemii și în acidoze avem hipercalemii, da? Pentru a încerca compensarea, da, acestei acidoze și alcaloze. Bun? Bun. Deci organismul, da, e modul lui în care încearcă să mențină un echilibru, da, între pH-ul sanguin, între nivelul de potasiu, da? Deci el jonglează cu hidrogenul și potasiu prin aceste mecanisme pentru a menține tot un echilibru, da? Bun. Deci se încearcă, da, păstrarea în echilibru, nici prea mult, nici prea puțin, da? Să se ducă la checkpoint, la set point-ul său. Bun. Secreția de aldosteron, atenție, este stimulată de hipercalemie. Da? Ce face aldosteronul? Că elimină, da? El aruncă acest potasiu, da? Pentru că vrea sodiu în schimb. Această hipercalemie, da, va stimula secreția de aldosteron. Atenție, și această secreție este de asemenea stimulată de nivele crescute de angiotensină 2, precum și de unele medicamente. Da? Și aceasta are rol de protecție a organismului față de această hipercalemie și față de depleția volemică extracelulară. Da? Deci el încearcă să scadă, da, potasiul ăsta, pentru că dacă e prea mare, știm că nu mai funcționează, da, celulele cum trebuie. Da? Deci ăsta e modul organismului, da, prin secreția asta de aldosteron stimulată de hipercalemie, prin niveluri crescute de angiotensină, da, să elimine, da, potasiul ăsta în exces, da, și să nu avem o depleție volemică extracelulară. Bun? Bun. Vedem că organismul se adaptează la deficitul de aport de potasiu prin reducerea acestei secreții. Da? Deci dacă avem prea puțin potasiu, se reduce, da, secreția de aldosteron.
Dar știm că totuși aldosteronul e influențat și de starea volemiei, da? Care de asemenea ne activează și angiotensina 2. Și vedem că conservarea potasiului va fi relativ ineficientă, pentru că dacă noi avem o volemie proastă, da? Avem un debit scăzut, de asta avem activat și angiotensina 2, avem insuficiență cardiacă, da? Avem o dilatare din cauza unei boli. Ei bine, atunci se va secreta aldosteronul și această conservare de potasiu nu va fi eficientă. Și deficitul prelungit al aportului, da? Poate să ne ducă la o depleție semnificativă de potasiu. Vedem de asemenea că unele medicamente ne afectează homeostazia potasiului prin modificarea eliberării aldosteronului, da? Cum este heparina și antiinflamatoarele nesteroidiene, da? Și bineînțeles că acestea, da, vor influența această valoare a lui, da? Sau vedem, da, cum este în diuretice, da? Când modificăm direct manipularea renală a potasiului, da? Deci exact cum sunt diureticele care am văzut că facilitează niște pierderi, da? Bun. Știind că potasiu, am zis în marea parte, se absorbe pasiv urmând sodiu, da? Și clorul, da? Sodiu și apa, pardon. Dar automat, noi dacă inhibăm acea porțiune, da, cu diuretice, ori de ansă, ori tiazidice, bineînțeles că va duce, da, la o pierdere de potasiu, da, pe lângă acele pierderi de sodiu și apă. Și vedem că, pe lângă medicamentele care afectează, mai avem alte proteine endogene și metabolism care afectează de asemenea homeostazia potasiului. Și vedem această cloto, o proteină împotriva îmbătrânirii care este prezentă în tubii distali și alte organe, care crește excreția potasiului. Da? Deci această cloto, această cloată, această loterie va duce, da, la excreția potasiului. Iar CD63, o proteină cu 4 domenii, inhibă excreția acesta. Deci CD63, această minunăție de proteină cu 4 domenii, va duce, da, la retenție de potasiu. Bun. Mai multă atenție, fosforilarea mediată de proteinchinazele A și C, da, va inhiba conductanța canalelor de potasiu în celulele principale ale ductelor colectoare. Da? Deci acestea vor inhiba conductanța. Da? Dar metabolitul acidului arahidonic 11-12 epoxiecosaterela, da? Care este mediat de P450 epoxigenaza, activează aceste canale și joacă un rol în homeostazia generală a potasiului. Da? Da? Bun. În mod normal, numai aproximativ 10% din aportul zilnic de potasiu este excretat în tubul digestiv. Vedem de asemenea că voma conține cam 5-10 mmol pe litru, da, de potasiu, dar vărsăturile prelungite, atenție, determină hipocalemie prin inducerea depleției sadice, atenție, stimulând aldosteronul care va crește excreția renală de potasiu. Da? Deci foarte, foarte important. Da? Vedem că vărsăturile prelungite vor da o hipopotasemie, da? Prin inducerea depleției sadice, stimulând aldosteronul care, da, va crește excreția lui renală. Atenție, potasiul este secretat de colon și lichidele diareice conțin 10-30 mmol pe litru de potasiu, iar diarea profuză poate induce în acest mod, da, hipocalemie. Da? Deci acesta poate fi și excretat de colon. Atenție, adenoamele viloase colorectale pot determina rareori diaree profuză și pierderi marcate de potasiu. Da? Deci vilen, știm că nu sunt bune, aceste adenoame viloase, atenție cu ele, da, pot da potasiu. Deci încă un vilen din aceste adenoame viloase, da, în afectarea, da, pierderii de potasiu. Bun. Cu acestea fiind spuse, am stat foarte mult, da, pe partea asta, da, am vrut să se înțeleagă, da, foarte bine aceste lucruri, pentru că o să vedem că totul are sens, da, și totul este legat de ele, inclusiv sindroamele, inclusiv tot. Da, bun. Și mergem mai departe și discutăm despre hipocalemie. Bun. Și vedem la etiologie cauzele comune. Și vedem că cea mai frecventă cauză de hipocalemie cronică
este tratamentul cu diuretice, mai ales cele tiazidice, da? Și hiperaldosteronismul, da? Știm că aldosteronul inhibă, da, resorpția potasiului, da? Și scoate, da, la schimb cu sodiu, da? Deci, foarte important, hiperaldosteronismul. La pacienții internați, hipercalemia acută, de asemenea, este cauzată cel mai des de diuretice, tiazidice sau de ansă, da? Și foarte important, și de administrarea intravenoasă de lichide fără potasiu, mai ales în cetoacidoza diabetică, unde utilizarea lichidelor fără potasiu combinat cu insulina, da, care știm că introduce potasiu în celulă, poate cauza o scădere rapidă a potasiului seric, da? Bun, și vedem că cauzele cele mai frecvente, da, ale hipocalemiei sunt în acest cadran, da, și un cadran foarte frumos și foarte drăguț. Și vedem, da, în primul rând avem excreția renală crescută, da, când avem peste 20 de milimoli de potasiu urinar, atenție, pe zi, da? Știm că văzusem valorile înainte pentru sodiu urinar, știam că este o excreție renală când avem peste 20 de milimoli de sodiu, la fel este și cu potasiu, da? Peste 20 de milimoli pe zi înseamnă că avem o excreție renală crescută când primim diuretice, da? Tiazidice și de ansă. Da? Deci una dintre cauze, excreția renală, tiazidice, diuretice de ansă. Bun, când avem o secreție crescută de aldosteron, bineînțeles, da? A doua cauză, bineînțeles. Și vedem în insuficiență hepatică, în insuficiență cardiacă, da? Când se secretă aldosteronul ca urmare, da, a scăderii presiunii, da, de umplere vasculară, da, oxidul nitric care face vasodilatație și scade capacitanța, insuficiența cardiacă, unde la fel vom avea un debit scăzut și prin urmare, da, un volum scăzut sau o capacitanță scăzută, sindromul nefrotic, da, cu pierderea de albumină și din nou vom avea o scădere a capacitanței patului vascular, a vase, sindromul Cushing, sindromul Cohn cu hipersecreția de aldosteron și, bineînțeles, tumori generatoare de ACTH care, indirect, va crește, da, aldosteronul, da? Aici sper că e totul logic, e totul foarte, foarte clar, da? Insuficiență hepatică, insuficiență cardiacă, sindrom nefrotic, toate cresc aldosteronul. Dacă v-ați uitat la celelalte clipuri, înțelegeți garantat mecanismul. Am văzut cum funcționează el, da, la nivel distal. Știm cum face, da, pierderea de potasiu la schimb cu sodiu. Deci putem merge mai departe. Bolile renale. Da? Dacă am văzut excreția renală crescută, hai să vedem și bolile renale. Și începem cu acidoza tubulară renală de tipurile 1 și 2. Știm că 1 este distală, 2 este proximală, da? În funcție de segmentul de nefron unde au loc. Leziuni renale tubulare, atenție, faza al diuretic al lor. Leucemia acută, nefrotoxicitate, atenție, cu amfotericină B, aminoglicozide și medicamente citotoxice. Eliberarea tractului urinar obstruat, atenție, și bineînțeles ca boli renale, sindromul Bartter, sindromul Gitelman și sindromul Liddle, pe care o să le vedem separat, dar le-am discutat. Știm că sindromul Bartter, da, este o mutație, da, la nivelul ansei Henle, da, ascendente la acel canal NKCC2 și poate fi de 4 feluri, da, nu doar la acel canal, poate fi și la alte canale. O să le vedem imediat. Sindromul Gitelman, da, care este la tubul contort distal, și opusul lui va fi sindromul Gordon, care o să vedem, el o să dea singura dintre aceste sindrome, da, care va da hiperpotasemie, și sindromul Liddle, care știm că este la nivelul ductelor colectoare, da, și din nou, da, ne va face să pierdem potasiu, da? Bun, și o să vedem imediat. Da, acest sindrom Liddle ne face să pierdem potasiu, da, printr-o creștere a activității acelui canal, da, de la celulele din tubul distal, da, din tubii colectori, pardon, unde o să vedem că o să reținem foarte mult sodiu, da, deci acesta va face hipernatriurie, da, și va face hipocalemie, dar mă rog, o să le vedem o să le vedem când discutăm despre ele, da? Deci vedem boli renale, am zis aceste sindrome,
am zis obstrucția, da, nefrotoxicitate, leucemie, leziuni tubulare și acidoză tubulară renală de tip 1 și 2. Bun. Mineralocorticoizii exogeni, bineînțeles corticosteroizii, da, și lemnul dulce, care știm că potențează acțiunile cortizolului, corticosteroizii, bineînțeles, care vor face o creștere, da, a aldosteronului. Mai putem vedea în aport redus de potasiu, da, lichide intravenoase fără potasiu și o dietă deficitară. Când avem o redistribuire la nivel celular, bineînțeles, știm că stimularea beta-adrenergică bagă potasiu în celule. Infarctul miocardic acut, atenție, în cel mai probabil mod, da, hipocalemia din infarctul miocardic acut inițial este dată de o stimulare simpatică, da, din acele momente care știm dacă introduce tot așa potasiu în celulă, beta-agoniștii care, bineînțeles, fac același lucru ca stimularea beta-adrenergică, insulina, bineînțeles, care introduce, da, direct potasiu în celulă, corecția anemiei megaloblastice, da, și vedem exemplu deficit de vitamina B12, aici nu știu exact mecanismul și nu o să stau să caut acum. Alcaloza, bineînțeles, am explicat, da, că în alcaloză se va face schimbul hidrogen, da, care este scăzut cu potasiu și potasiu va intra în celulă, hidrogenul va ieși și, bineînțeles, cu resorpția și așa mai departe, da, se va elimina potasiu și vom păstra hidrogenul, da, pentru a contrabalansa alcaloza, da, să ajungem la un pH optim, și paralizie periodică hipocalemică, nici asta nu știu foarte bine ce este, dar nu este atât de greu de reținut, da? Bun, și vedem că mai avem pierderi la nivel gastrointestinal, la extrarenale, bineînțeles cu o pierdere urinară de sub 20, da, de milimol pe zi, și vedem vărsăturile, diarea, abuzul de purgative, adenomul vilos, the villain, da, cu pierderea de potasiu, ileostomie sau uretrosigmoidostomie, fistule și ileus sau ocluzie intestinală, da? Deci foarte important, putem pierde și la nivel gastrointestinal. Bun? Bun. Și acum mergem să vedem, da, aceste minunății de cauze rare, da, de pierderi, și vedem că ni se spune că aceste cauze sunt discutate în detaliu pentru că, da, ne ilustrează mecanismele prin care diureticele afectează rinichii. Da, deci ne explică exact cum acționează diureticele, da. Și vedem că sindromul Bartter, am zis, da, că el are loc, da, la nivelul porțiunii ascendente groase a Hansen-Henle, acolo apare, și clinic, da, este similar cu efectele tratamentului cu diuretice de ansă. Da? Și ce fac aceste diuretice de ansă? Păi, în momentul când noi dăm tratament cu diuretic de ansă, acesta, da, va inhiba canalele de la locul respectiv, da? Și vom face, bineînțeles, în primul rând, o hipocalemie. De ce? Pentru că vom avea această alcaloză metabolică, da? Știm că în această porțiune, da, potasiu se absorbe, da, alături de sodiu, potasiu, clor pe acea pompă, da? Dacă nu inhibăm această pompă ca mecanism cu diureticul de ansă, atunci, bineînțeles, nu vom mai avea, da, potasiu absorbit cum trebuie, da? Ceea ce va duce, bineînțeles, la o alcaloză metabolică, hipercalciurie. Atenție, știm că calciu și magneziu urmează și ele, da, sodiu și clorul, da? Și, bineînțeles, vom avea hipomagnezemie și hipercalciurie, da? Pentru că calciul nu se va mai absorbi, da, și rămâne în urină. Tensiunea arterială, atenție, va fi normală, iar creșterea reninei și aldosteronului plasmatic au loc, da? Pentru că vom avea, atenție, o ofertă crescută de sodiu, potasiu și toate cele, da? Le vom avea la distal, da? Deci foarte important, ele dacă nu se absorb proximal sau la porțiunea ansei lui Henle, unde știm că se absorb în jur de 20-30%, da? Sau poate mai puțin, și rămân în tubul renal, ele se vor duce mai departe în următoarea porțiune, da? Și vom avea o ofertă crescută acolo. Și bineînțeles că va crește renina și aldosteronul pentru a rezolva acele lucruri. Bun. Da, deci ține minte, hipocalemie cu alcaloza metabolică, am zis, în momentul când avem alcaloză metabolică, da, înseamnă că avem puțin hidrogen și organismul tinde să ia mai mult hidrogen
și să elimine potasiu, da? Pentru a egala pH-ul în locul respectiv. E bine, aici această hipocalemie este dată și prin acest mecanism, este dată și prin inhibarea, da, resorpției potasiului, da? Hipercalciurie, atenție, da? Deci avem mult calciu în urină pentru că el nu se mai resoarbe. Magnezemie, hipomagnezemie, bineînțeles că la fel se întâmplă și cu ea, dar bine, ni se spune ocazional aici, tensiunea arterială normală și vor crește, da, renina și aldosteronul pentru a rezolva oferta, da, distală de osmol din urină, da? De ce rămâne în urină? Potasiu, clor, sodiu și așa mai departe. Bun. Vedem că defectul primar al sindromului Bartter este tulburarea absorpției sodiului și clorului, exact ce fac diureticele de ansă, da? În ansa lui Henle, porțiunea ei groasă ascendentă, exact cum am zis. Aici avem 3 tipuri de canale, atenție, bine, de fapt 4, dar vedem, mutația genei, atenție, care codifică fie cotransportorul sodiu-potasiu-clor, da? Asta este sindrom Bartter de tip 1. Canalul de potasiu reglat de ATP din stratul medular exterior sau ROMCH-ul, care este sindrom Bartter de tip 2, sau acele canale de clor specifice bazolaterale, CLC-KB, da? Care dau sindrom Bartter de tip 3. Da? Cauzând pierderea funcției acestor canale, atenție, cu afectarea consecutivă, da, a resorpției sodiului și clorului. Bineînțeles că asta intră aici. Știm că potasiul le urmează și ele acolo, va scădea și el, da? Bun, atenție, mai avem un tip 4 de sindrom Bartter, da, care este dat de mutația care duce la pierderea funcției proteinei Bartin, da, și va cauza sindrom Bartter de tip 4, asociat cu surditate neurosenzorială și insuficiență renală. Bun. Și vedem mai departe ce am zis, da? Facem un rezumat, da? Deci, ca să rezumăm, aceste defecte ale transportatorului de clorură de sodiu, da? De natriu-clor, va iniția următoarea secvență, exact cum se întâmplă, da? Aproape identică cu ingestia cronică de diuretice de ansă. Vom avea inițial o pierdere de sare dacă se inhibă absorpția, da, sodiului, care va duce, da, la o scădere ușoară de volum. Da? Deci se elimină mai multă apă pentru că nu avem sodiu suficient, da? Și să rămână, da, într-un echilibru, da, la concentrații normale. Da, deci vom avea o depleție de volum ușoară și, bineînțeles, se va activa sistemul renino-angiotensin-aldosteron să ne crească un pic rata de filtrare și așa mai departe. Ei bine, combinația dintre hiperaldosteronism și creșterea fluxului distal, de ce avem o creștere a fluxului distal? Am zis că ce nu se absorbe inițial se duce distal și automat vom avea mai mult flux acolo. Da? Datorită defectului de resorpție, atenție, va accentua secreția potasiului și a protonilor în locurile secretoare ale tubilor colectori. Da? Deci va accentua pentru că dacă el ajunge distal, atât de mult lichid și avem, da, avem o ofertă mare acolo, păi se resoarbe sodiul ăsta care ne lipsește, la schimb, da, cu potasiu, atenție, da? Deci va accentua excreția acestea, da, secreția acestuia și a protonilor, da, în locurile secretoare, unde? La tubii colectori, unde intervine aldosteronul, da? Și bineînțeles va duce la hipocalemie și alcaloză metabolică, da? Bun. Indicatorii diagnostici în această treabă includ valorile ridicate, atenție, ale potasiului și clorului urinar, da? În ciuda valorilor lor serice scăzute. Da? Deci ele vor fi scăzute în ser și vor face această alcaloză, da? Sau alcaloza va face scăderea lor, mă rog, sunt interschimbabile, da? Una o cauzează pe alta și invers. Da? Deci valorile lor vor fi ridicate în urină și potasiu și clor, dar vor fi scăzute în ser, da? Deci asta este un indicator. Și renina plasmatică este crescută. Atenție, în aldosteronismul primar, nivelele ei sunt scăzute. Da? Deci vom avea o creștere a reninei plasmatice, da? Pentru că este activat acest sistem, da? Deci foarte, foarte important. Când avem aldosteronism primar, atunci nu mai avem, dar renina, pentru că intervine deja sistemul, el este deja prezent acolo, da? Deci activarea sistemului renina-angiotensin-aldosteron știm că stimulează, da, secreția de aldosteron. Dacă noi avem deja suficient,
atunci nu o să avem nivele de renină crescute. Bun? Bun. Da? Pe lângă asta vedem că putem avea o hiperplazie a aparatului juxtaglomerular, care va fi identificată la biopsia renală, da? Dar trebuie să excludem, da, abuzul de diuretice, da? Să vedem că nu este dată această treabă de diuretice. Hipercalciuria am zis că este o caracteristică frecventă, știm de ce, dacă nu se mai absorbe în porțiunea da, ascendentă, și vedem că pierderea de magneziu, deși rară, da, poate să apară. Da? Deci magneziu mai puțin se pierde. Bun. Tratamentul se face cu combinații de suplimente D. Și putem da potasiu, putem da amilorid. Da, ține minte, dacă amiloridul este un diuretic economisitor de potasiu, da, contracarează, da, efectul aldosteronului. Și vedem că rar indometacin pentru blocarea prostaglandinei, da, ceea ce va restaura răspunsul vascular la angiotensină și la potasiu. Da? Deci se poate da rar și indometacin pentru a bloca prostaglandina, ce va restaura răspunsul vascular la angiotensină și la potasiu. Bun? Bun, ăsta este sindromul Bartter. Really easy, nu? Exact ce fac diureticele de ansă face și el, da? Bun. Mergem mai departe. Acum ajungem, da, la tubii contorsi distali, da, și vorbim despre sindrom Gitelman, da, și o să menționez și sindromul Gordon, da, o să vedem dacă când ajungem la el că este fix opusul sindromului Gitelman, da. Bun, sindromul Gitelman ce face? Păi el are efect, da, exact cum au tratamentul cu diureticele tiazidice, da, deci dacă aici aveam diuretice de ansă, da, aici avem diuretice tiazidice. Și vedem că este o varietate fenotipică a sindromului Bartter, da? Deci apare un pic mai în sus și se caracterizează prin. Bun, și vedem, da, că acesta fiind o variantă fenotipică a sindromului Bartter, este caracterizat prin, și foarte mare atenție, că o să avem o diferență, da, legată de hipocalciurie. Atenție! Deci vom avea hipocalemie, alcaloză metabolică, bineînțeles ca și în sindromul Bartter. Vom avea hipomagnezemie, da, tensiune arterială normală, da, creșterea reninei și aldosteronului plasmatic, identic. Singura diferență este această hipocalciurie, da, când mai sus, da, în sindromul Bartter aveam hipercalciurie. De ce se întâmplă treaba asta? Vă explic imediat. Vedem că există similitudini șocante între sindromul Gitelman și anomaliile biochimice induse de administrarea cronică de tiazid. Da? Tiazidele acționează asupra tubilor contorsi distali. Am zis că sindromul Gitelman, da, ca și sindromul Gordon, o să vedem, are loc la sindrom la tub contorsi distali, da? Unde va inhiba funcția cotransportorului apical de sodiu-clor. Deci acest canal NCCT. Da? Bun. Analiza genei care codifică NCCT a identificat mutațiile cu pierderea funcției din sindromul Gitelman, da? Și vedem că, ca și în cazul sindromului Bartter, funcția defectă a NCCT, da, pentru că nu se va mai absorbi aici, da, sodiu și clor, bineînțeles, va duce la creșterea ofertei mai distal, da, în ductele corectoare, da? Deci, la fel ca în sindromul Bartter, nu se mai absorb la porțiunea respectivă ce trebuie să se absorbă, da, sodiu, clor, și se va duce la o creștere a ofertei lor distal. Da? Și, bineînțeles, cu pierderea lor consecutivă, da, se va pierde exact ca în sindromul Bartter, da? Contracție de volum și o creștere a secreției de potasiu și hidrogen mediată de aldosteron. Bun? Bun. Atenție! Afectarea funcției NCCT determină hipocalciurie, la fel cum fac tiazidicele. Blocând acest canal, atenție, inhibând, da, inhibând în condițiile normale, îmi cer scuze, da, având acest defect, da, de NCCT, de canal apical și așa, se va reduce încărcarea de sodiu la nivelul tubului distal. Atenție! De ce? Pentru că în mod normal, la tubul ăsta contor distal, calciu se secretă, atenție, în urină, da? Într-un schimb pasiv care depinde, atenție, de reabsorpția sodiului. Da? Se absorbe sodiu pe acest sodium clor cotransporter, da? Și se excretă calciu, foarte important. În acest sindrom Gitelman, din cauza defectului acestui transportator, da, NCCT, încărcătura de sodiu va fi redusă, da, în acest segment, da, în acest segment al tubilor contorsi distali, da? Și bineînțeles,
se va face un mecanism compensator al organismului să crească absorția de calciu, da? Cum se întâmplă treaba asta? Păi se activează absorția de calciu mai sus, da? La nivelul tubului proximal, atenție, da? Da? Și știm, atenție, da? Că la nivelul tubului proximal, da? Și la Hansa-Henle și așa, calciu, atenție, se absorbe, da? Tot dependent de sodiu, da? Deci vom avea o resorpție crescută de sodiu în tubul proximal, da? Determinată de asemenea de treaba asta, da? De absorpția crescută de calciu, care duce, da, la scăderea excreției în urină într-un final, da? Și va duce la hipocalciurie. Da? Deci asta e singura diferență între Gitelman și Barter, da? Această la Barter se va pierde, da, prin defectul acestora și bineînțeles nu mai are cum să se resoarbă, da? La acest Gitelman, da, se amplifică funcția, da, de resorpție a calciului, da? Și vedem că afectarea acestei funcții, da, va determina hipocalciurie, la fel cum face administrarea de tiazide, da? Bun. Vedem că afectarea resorpției sodiului prin membrana apicală cuplată cu efluxul de clor intracelular prin membrana bazolaterală va determina hiperpolarizarea celulelor. Și aceasta va stimula la rândul său reabsorpția calciului prin canalele de calciu activate din voltaj dependente situate apical tubului contor distal colector. Da? Și vedem și că această scădere a sodiului intracelular facilitează de asemenea efluxul de calciu pe calea schimbătorului bazolateral de sodiu-calciu. Da? Deci vedem că de asta se absorbe calciu pe lângă aceste mecanisme, da, de apreglare, pentru că avem da, o reducere a încărcăturii sale aici. Avem și aceste mecanisme directe, da? Deci foarte, foarte importantă. Singura diferență este această hipocalciurie, da? Deci vedem, da? Pentru că afectarea resorpției sodiului, da, cu acest eflux de clor intracelular va hiperpolariza celulele și vor facilita, da, resorpția calciului prin canalele sale dependente și prin, da, schimbătorul bazolateral sodiu-calciu. Bun. În ce constă tratamentul? Constă în suplimentarea potasiului și magneziu, da? Vedem magneziu clor 2 și un diuretic economisitor de potasiu, da? Cum este amiloridul sau așa mai departe. Vedem că de obicei nu este necesară resuscitarea volemică pentru că pacienții nu sunt deshidratați, da? Bun. Deci ține minte, da? Sindrom Barter, hipocalemie, alcaloză metabolică, hipomagnezemie, hipocalciurie, da? Singura diferență cu sindromul Barter, da? La sindrom Gitelman. Și tensiune arterială normală cu creșterea reninei plasmatice, ține minte NCCT, da? Aceasta este funcția inhibată în sindromul Gitelman. Bun, bun, mergem mai departe și vedem sindromul Liddle. Bun, da? Și vedem sindromul Liddle, care este caracterizat prin hipocalemie alcaloză, da? Și pierderi de potasiu, dar foarte, foarte important, am zis că aici este un mecanism diferit. Acesta va fi asociat cu o producție redusă de renină și aldosteron și cu o tensiune arterială crescută. Hai să vedem ce e acest sindrom Liddle. Da? În primul rând, da, el este la nivelul tuburilor corectoare distale și este o mutație a genei care codifică canalele de sodiu epiteliale care sunt sensibile la amilorid. Ei bine, această activare, atenție, deci se activează, se mărește capacitatea canalelor, da? Nu se micșorează, nu se inhibă. Da? Deci această activare constitutivă a canalelor de sodiu epiteliale va duce la absorție mare de sodiu, da? Care, bineînțeles, va fi cuplată, da, cu secreția, da? Deci crește sodiu, scade potasiu și hidrogenul, da? Deci foarte important, pentru că o să avem acest sodiu crescut, automat va crește și volemia, automat va crește și vase, da? Și, bineînțeles, va inhiba secreția de renină și aldosteron și vom dezvolta hipertensiune, da? Hipertensiune arterială cu renină scăzută, da? Și vedem că resorpția nereglată a sodiului prin tubii colector determină expansiunea asta volemică, da? Se inhibă secreția de renină și aldosteron și se dezvoltă hipertensiune, da, cu renină scăzută. În ce constă tratamentul? În restricție de sodiu asociată cu
da, analogi de amilorid și triamteren, da, care vor bloca aceste canale de sodiu, da? Bun. Deci foarte, foarte important, restricție de sodiu plus blocarea acestor canale. Da? Ce sunt ele? Știm că sunt diuretice economisitoare de potasiu care închid direct aceste canale, da? Deci au efect direct anti-aldosteron, foarte important. Deși noi avem o producție scăzută de aldosteron, n-are relevanță, da? Am zis doar ca să ținem minte, ele închid direct canalele, da? Deci foarte, foarte important. Și vedem că antagonistul de mineralocorticoid spironolactona este ineficient, da? De vreme ce creșterea activității canalelor de sodiu nu este mediată de aldosteron. Aici voiam să ajung, da? Amiloridul și triamterenul acționează direct pe canale, da? Și nu pe inhibiția aldosteronului. Atenție, da? De aceea spironolactona, care este antagonist direct al aldosteronului, nu va avea efect, pentru că nici nu avem aldosteron mare și doar această mutație, da, crește activitatea canalelor, nu aldosteronul. Bun. Bun. Deci sindrom Lidl, identic cu celelalte, da, pierderi de potasiu, hipocalemie și alcaloză. Bineînțeles că nu mai avem nicio treabă, da, cu calciu, cu magneziu, care au treabă preponderent la nivel proximal și distal acolo, da. Nu au treabă cu tuburile colectoare. Bun? Bun. Mergem mai departe și vedem tratamentul. Bun, și vedem ori de câte ori este posibil, trebuie identificată și tratată cauza, da? Vom vedea aici în acest cadran. Și vedem că hipocalemia acută se poate corecta spontan, în majoritatea cazurilor suprimarea diureticilor sau a purgativelor, însoțită de administrare orală de supliment de potasiu, sub formă de potasiu cu eliberare lentă sau a formei efervescente, este tot ceea ce este necesar. Da? Administrarea de potasiu intravenoasă, da, va fi necesară doar în cazul aritmiilor, asteniei musculare sau a cetoacidozei diabetice severe. Atenție, da? Când va trebui să dăm foarte multă insulină și, bineînțeles, vom face hipopotasemie, da? Deci mare grijă. Dacă se utilizează tratamentul intravenos, în cazul unei funcții renale afectate, atenție, se vor folosi numai viteze de administrare de mai mici de 2 mmol pe oră, cu monitorizare orară a potasiului seric și a modificărilor electrocardiografice. Da, deci mare atenție, da, la mușchiul cardiac. Bun. Fiolele de potasiu trebuie amestecate atent cu soluție salină 0,9%. Nu folosim soluții de glucoză pentru că ele vor agrava, atenție, hipocalemia, da? Vor crește secreția de insulină și vor introduce și mai mult potasiu, da, în celule. Deci foarte mare grijă, nu folosim, da, soluții de glucoză când tratăm hipocalemia. Eșecul corectării acestei hipocalemii, atenție, se poate datora și hipomagnezemiei concomitente, da? De aceea trebuie să măsurăm magneziu seric și orice deficiență va fi corectată. Da, știm că magneziu afectează, da, direct balanța altor electroliți, da? Deci dacă avem un nivel scăzut de magneziu, da, bineînțeles, nu vom reuși să creștem nici potasiu. Bun, tratamentul hipocalemiei, vedem acele câteva exemple, dacă trebuie să tratăm cauza și vedem ca și cauză că avem aportul deficitar, hiperaldosteronismul, da, cum este în ciroză sau tratamentul cu tiazide și administrarea intravenoasă de lichide de substituție, da, când administrăm și facem hipocalemie din cauza lor. Da, vedem când avem un aport deficitar de potasiu, creștem aportul de fructe și legume proaspete sau suplimente orale de potasiu 20-40 de mg pe zi. Atenție, pentru că suplimentele de potasiu pot da iritație gastrointestinală. Da? Când avem hiperaldosteronism, vedem că spironolactona sau epleronona, care sunt antagoniști direcți, și cu administrarea diureticelor economisitoare de potasiu cu instalare și durată de acțiuni similare. Da? Deci, foarte, foarte important, da? Cum să tratăm acest hiperaldosteronism. Da? Și vedem că administrarea intravenoasă a lichidelor de substituție, adăugăm câte 20 de milimol de potasiu pe litru, da? Cu monitorizare, da? Mereu când adăugăm un substitut intravenos. Și asigurăm verificarea potasiului cel puțin zilnic până la 48 de ore după oprirea suplimentării. Bun? Bun. Deci așa tratăm cauza. Bun? Sper că este totul
logic, da, și că nu a fost nimic atât de wow. Da, mergem mai departe și vorbim de hipercalemie, da, cu creșterea nivelurilor de potasiu. Bun. Bun, și vedem cauze frecvente, da, la hipercalemie, la etiologia ei, că hipercalemia acută autolimitantă apare în mod normal după eforturi fizice marcate, da, și nu are o semnificație patologică. Deci putem avea o hipercalemie după eforturi fizice marcate. În alte situații, aceasta se datorează fie eliberării din celule, fie din cauza eșecului eliminării, da, și o să vedem dacă de fapt sunt mai multe cauze, da. Deci, ține minte până una alta, creșterea eliberării din celule, fie din cauza eșecului eliminării renale, da? Și vedem că cele mai comune cauze sunt suferința renală și interferența medicamentelor cu excreția potasiului. Da? Deci, atenție, cele mai comune cauze, suferință renală, interferența medicamentelor cu excreția potasiului. Foarte, foarte, foarte important. Combinația dintre inhibitor de enzimă de potasiu, inhibitor de enzimă de conversie, da, angiotensinei, diuretice economisitoare de potasiu sau antiinflamatoare nesteroidiene este periculoasă. Da? Deci dacă combinăm ECA ori cu diuretice, ori cu antiinflamatoare, să nu mai zic toate trei, da, sunt periculoase în mod special pentru că toate, atenție, fac o retenție, da, sau creșterea cumva a potasiului. Da? Deci foarte, foarte, foarte important. Bun, și hai să vedem cauzele hipercalemiei. Vedem unde este notat cu A, înseamnă că sunt cauze frecvente, da? Și în primul rând vedem reducerea excreției. Când nu se excretă potasiu cum trebuie. În primul rând când avem o injurie renală acută. Și asta este, am văzut, suferința renală. În al doilea rând, ce ni s-a zis și aici, interferența medicamentelor. Bineînțeles, amiloridul și triamterenul, spironolactonă și eplerononă, care toate ce fac, ele acționează pe acel canal, da, care schimbă, da, sodiu cu potasiu. Da, deci inhibă acel canal, bineînțeles, nu vor mai da afară potasiu, vor reține potasiu, totul este super, da? Inhibitorii de enzimă de conversie și blocanții de enzimă de conversie, blocând, da, acțiunea aldosteronului și ei. Antiinflamatoarele cresc de asemenea, da, concentrația potasiului, ciclosporina și heparina, nu știu exact mecanismul lor de acțiune și e cam târziu să stau acum să le deslușesc sau să mă gândesc la ele, pentru că probabil este ceva logic, da? Dar heparină, ciclosporină, antiinflamatoare, toate, da, fac creștere de potasiu. Bun, deficitul de aldosteron, bineînțeles că nu avem mecanismul lui care inhibă, da, absorpția de potasiu, care crește excreția, bineînțeles dacă vom avea o concentrație crescută, hipoaldosteronismul hiporeninemic, da, e deci un hipoaldosteronism dat de o cantitate scăzută, da, de renină care nu va mai activa, da, sistemul renin-angiotensin-aldosteron, se numește acidoză tubulară renală de tip 4, foarte, foarte important și din nou avem un aldosteron scăzut, automat, da, vom avea o creștere a potasiului, da? Bun. În boala Edison știm, da, aldosteron scăzut, opus de Cushing, da, și de alte sindroame de creștere a aldosteronului. Acidoza, am explicat, da, mecanismul, da, cum facilitează, da, acel schimb de hidrogen-potasiu, da, se va elimina hidrogenul, se va prelua potasiu, da, pentru a duce, da, la un echilibru, da, va intra hidrogenul în celule, va ieși potasiu, da, se va inhiba, da, alte mecanisme, da, deci în acidoză avem hiperpotasemie, da, sindromul Gordon, care știm că este opusul sindromului Gitelman, da, deci în loc să facă hipopotasemie, da, va face hiperpotasemie, da, este o creștere, da, a activității, da, acelei proteine, acelei transportor, da, de sodiu-clor. Și astea sunt, da, reducerea excreției, scuze dacă am aberat sau am mers un pic pe lângă subiect, da? Deci reducerea excreției, injurie renală, medicamente, da?
acidoza foarte important, sindrom Gordon, bineînțeles, tot ce ține de deficit de aldosteron, da? Care, bineînțeles, va facilita păstrarea potasiului și resorpția sa. Bun, bun. Vedem creșterea eliberării din celule. Bineînțeles, în acidoză, am zis, iese potasiu din celulă, da? Intră hidrogenul la schimb și așa mai departe. Cetoacidoza diabetică, foarte, foarte important. Acidoză, da? Automat va ieși pentru a neutraliza, da? Rabdomioliză și leziuni tisulare, grijă foarte mare. Atunci ce se întâmplă, da? Se distrug celulele și se eliberează masiv potasiu, la fel și în liza tumorală, la fel și în această sucinilcolină, da? Care amplifică denervarea mușchilor, care este amplificată, pardon, de denervarea musculaturii. Intoxicația cu digoxină, probabil prin mecanism simpatic cumva, da? Și vedem efortul fizic marcat, alfa-adrenergic tranzitor. Atenție, am zis că beta, da? Introduce în celulă, alfa scoate din celulă, da? Potasiu, da? Probabil asta se întâmplă ceva similar și în intoxicația cu digoxin. Nu știu exact mecanismul, dar vedem creșterea eliberării cu scăderea activității sodiu, potasiu, ATPase, da? Ok, da, știm că această pompă, da, introduce potasiu, scoate sodiu din celulă. Bun, bun. Creșterea aportului exogen, da, altă cauză de hipercalemie. Vedem când luăm clorură de potasiu, substituenți de săruri și atenție, transfuzia sângelui conservat care poate conține mai mult potasiu, da? Și vedem că este frecvent, la fel ca acidoza, la fel ca medicamentele, la fel ca injuria renală. Bun, bun. Și mai avem o falsă creștere și vedem în eliberarea in vitro din celulele anormale, în leucemie, mononucleoză infecțioasă, trombocitoză, pseudohipercalemie familială, cum este hemoliza în siringă, creșterea eliberării din mușchi și sângerarea viguroasă a pumnului în timpul recoltării. Ok. Da, deci astea sunt niște creșteri false, nu știu exact mecanismul lor, sper să ni le explice la un moment dat, dacă nu, excludem, da, cauzele și le luăm ca atare, da? Bun. Bun, și mergem mai departe să vedem cauzele rare, atenție, și vedem hipoaldosteronismul, acela hiporeninemic, cunoscut și sub numele de tipul al 4-lea de acidoză tubulară renală, îl vom vorbi, da, mai în detaliu, da, cred că la echilibru acidobazic, și vedem că hipercalemia apare din cauza acidozei și din cauza lipsei de aldosteron, da, hipoaldosteronismului. Bun, bun. Mai avem pseudohipoaldosteronismul de tip 1, da? Și vedem tipurile autozomal recesiv și autozomal dominant. Și vedem că în aceasta este o boală a copilăriei, atenție, da? Deci pseudohipoaldosteronismul de tip 1, da? Și apare datorită rezistenței la acțiunea aldosteronului. Da? Bineînțeles, se caracterizează prin hipercalemie și pierderi de sodiu, da? Hiponatremie cu depleția volumului extracelular, pentru că, bineînțeles, nu mai funcționează pompa de schimb sodiu-potasiu, da? De la nivelul tubului colector distal, unde acționează, da, aldosteronul. Bun? Bun, deci avem o rezistență la acesta. Formele autozomal recesive apar datorită pierderii funcției din cauza unor mutații a genei dedicate activității canalelor epiteliale de sodiu. Da? Deci această formă autozomal recesivă, da, va scădea activitatea acestui canal epitelial de sodiu, da, opus sindromului Lidl. Da? Deci ține minte că acest pseudohipoaldosteronism de tip 1, da, care ne va afecta aceste canale, da, dacă știm că sindromul Lidl este cu hipocalemie marcată, da, și cu creșterea activității canalului, da, cu creșterea schimbului sodiu-potasiu, atunci această formă autozomal recesivă, atenția, pseudohipoaldosteronismului de tip 1, va fi opusul sindromului Lidl. Vedem că pseudohipoaldosteronismul de tip 1 implică sisteme multiple de organe și este mai marcat în special în perioada neonatală. De asemenea, vedem că acești copii pot supraviețui cu corectarea agresivă a pierderii de sare și controlul hipercalemiei și tulburarea poate să fie mai puțin severă cu vârsta. Atenție, tipul autozomal dominant se datorează mutațiilor care afectează receptorii mineralocorticoizi,
Da, deci ni se afectează direct receptorii de mineralocorticoizi și acești pacienți se prezintă din nou cu pierderi de sare și hipercalemie, dar nu implică, atenție, alte sisteme de organe. Bun. Mai departe, vedem paralizia periodică hipercalemică și vedem că este precipitată de efort și este cauzată de o mutație autozomal dominantă a genelor canalelor de sodiu din mușchii striați. Da? Deci foarte important, această paralizie periodică hipercalemică e dată de o mutație a genei, da, de canale de sodiu din mușchii striați. Da, deci probabil avem, da, un aflux extrem de mare de potasiu, da, prin aceste canale și se face paralizia mușchilor din această, da, ei nu se mai contractă pentru că li se modifică, da, potențialul prag. Ei bine, discutăm mai departe despre sindromul Gordon, da, care se mai numește și hipertensiune familială hipercalemică sau pseudohipoaldosteronism de tip 2. Da, am mai zis ce e sindromul Gordon, e imaginea în oglinda sindromului Gitelman și retenția primară a sodiului, da, deci nu vom mai avea o pierdere de sodiu, bineînțeles, și de clor-potasiu, da, aici vom avea o retenție care ne va da hipertensiune, expansiune volemică, da, prin această retenție. Bineînțeles, acestea vor, da, scădea, da, renina și aldosteronul. Vom avea, bineînțeles, hipercalemie cu acidoză metabolică, deci totul opus, da, sindromului Gitelman. Atenție! Există și o creștere a sensibilității reabsorpției sodiului la diureticele tiazidice, sugerând implicarea cotransportorului sodiu-clor, da, acest NCCT care este afectat în sindromul Gitelman și aici. Dar, culmea, deși avem, da, această creștere a sensibilității lui, da, care înseamnă că e și el cât de cât implicat, vedem că studiile genetice au exclus anomaliile lui și a fost evidențiată implicarea a 2 loci de pe cromozomii 1 și 12 și heterogenitate genetică pentru acest sindrom Gordon. Da? Vedem că aceste gene nu corespund transportorilor ionici și unor proteine neașteptate. WNK1 și WNK4. Deci wanking 1, wanking 4, știi? Fără lizin chinaza 1, ok? Deci wank 1, wank 4, da? Deci ești you're a wanker. Care sunt 2 membri strânși înrudiți cu o nouă familie de serin treonin chinaze. Ok, de sindrom Gordon, Gordon is a wanker, da? Putem să ne gândim așa, wank 1, wank 4. Și vedem că acest wank 4 inhibă în mod normal acest canal NCCT, da? De transport, de cotransport sodiu-clor, care știm dacă este la nivelul contortului distal, îmi cer scuze, da? Prin împiedicarea translocării membranei în citoplasm. Ok. Mutația caracterizată prin pierderea funcției WNK4 duce la eliberarea NCCT din inhibiția normală și la hiperreactivitatea sa, așa cum apar ele în fenotip. Da? Deci vor împiedica translocarea, da? Și îl face mega activ. Bun, bun. Și WNK1 este un inhibitor al WNK4 și vedem că la unii pacienți cu sindrom Gordon, mutația manifestată printr-un câștig de funcție WNK1 duce la deficiență funcțională a WNK4, ok, și la supraactivarea NCCT. Da, deci avem aceste gene care sunt inactivate. Da, deci WNK4, da, care împiedică translocarea membranei. Dacă avem mutație, da, aceasta va duce, da, la această împiedicării, da, translocării și atunci va avea hiperfuncție. Și WNK1 inhibă WNK4, da, deci primul WNK inhibă al patrulea WNK și automat, da, va duce la același lucru. Bun. Utilizarea inhibitorilor de calci în urină poate determina hipertensiune din cauza unui fenotip de tip sindrom Gordon dobândit și poate răspunde la tratamentul cu diuretice tiazidice. Da, deci inhibitorii de calci în urină pot determina hipertensiune din cauza unui fenotip de tip sindrom Gordon dobândit și poate răspunde la tratamentul cu diuretice tiazidice. Ok. Doar o secundă. Bun. Da. Și vedem, atenție, suxametoniu și alți relaxanți depolarizanți ai musculaturii sunt și ei cauze rare, da, de
hiperpotasemie, pentru că determină eliberarea potasiului din celule și inducerea paraliziei musculare în timpul anesteziei generale poate duce la o creștere a potasiului de până la 1 milimol pe litru. Acest lucru nu reprezintă o problemă de obicei dacă nu există o hiperpotasemie anterioară. Da? Bueno. Bun, și mergem să vedem tabloul clinic și tratamentul și terminăm cu echilibru, cu tulburările concentrației de potasiu. Sper că s-au înțeles, sper că au fost logice, clare. Continuăm. Bun, și ca tablou clinic, foarte, foarte important, un potasiu de peste 7 reprezintă o urgență medicală și se asociază cu modificări de EKG, da? Hipercalemia severă poate fi atenție asimptomatică și poate predispune la moarte subită prin oprire cardiacă în asistolă. Deseori singurul simptom este astenia musculară, da? Dar dacă se asociază cu acidoză metabolică, această hipercalemie, atunci va cauza respirația Kussmaul, da? Și vedem că cam de obicei se întâmplă asta, da? Se asociază cu acidoză și vom avea respirație Kussmaul. Bun. Vedem că hipercalemia determină depolarizarea membranelor celulare, da? Deci depolarizează membranele și le scade atât de mult excitabilitatea, da? Producând hipotensiune, bradicardie și în final asistolă. Da, aici e vorba despre mușchiul cardiac. Da, deci îl depolarizează, îi scade excitabilitatea, nu mai putem primi impulsuri, da? Hipotensiune, bradicardie și se oprește, da? Așa oprim inima, da? În caz de un transplant cardiac, da? Când pacientul trece pe pompă, da? Cu potasiu. Vedem modificările EKG, da? Cu aspectul normal, crește, da? Unda T progresiv, se diminuă, da? Unda P și într-un final, da? Va fi o undă sinusoidală, da? Nu mai au nicio legătură cu complexul QRS, da? Se lărgește până când se dă o undă așa sinusoidală și mai merge un pic mai așa și se oprește, da? Flatline. Bun, da? Deci hipotensiune, bradicardie, asistolă, în final depolarizare cu scăderea excitabilității. Bun. Respirație Kussmaul, da? Acidoză metabolică. Hai să vedem cum tratăm. Vedem că hipercalemia reprezintă o urgență cu potențial letal, întâlnită foarte frecvent în practica spitalicească. Tratamentul hipercalemiei severe necesită măsuri de urgență acute și subacute pentru a împiedica această oprire cardiacă, da? Și pentru a păstra un nivel al potasiului mai scăzut, așa cum vom vedea în tabelul respectiv. Trebuie să identificăm și să tratăm în primul rând cauza hipercalemiei. Nivelele crescute de potasiu știm că sunt cardiotoxice pentru că inactivează canalele de sodiu și atenție, cationii bivalenți, de exemplu calciu, restabilesc dependența de voltaj a canalelor. Dar ionii de calciu protejează membranele celulare de efectele hipercalemiei, dar nu modifică concentrația lui. Da? Deci încearcă calciu, da, să ne protejeze, dar nu va fi suficient. Da? Deci foarte important, cardiotoxice inactivează canalele, da? Dar încearcă calciu să restabilească dependența de voltaj, dar protejează membranele, da? Dar nu modifică concentrația de potasiu. Bun. Administrarea suprafiziologică a insulinei intravenos. Atenție! Da? Ca și partea tratamentului. Vedem că 10-2 unități, da? În această administrare suprafiziologică de insulină, da? Va introduce potasiu în celule și scade nivelul lui în plasmă cu 1 milimol în 60 de minute. Trebuie, atenție, să fie asociată cu un supliment de glucoză pentru a evita hipoglicemia. Glicemia trebuie măsurată în mod regulat, la intervale de 6 ore, după utilizarea insulinei și se va asigura existența glucozei gata de administrare la nevoie. Utilizarea numai a glucozei, atenție, la pacienții nediabetici pentru a stimula eliberarea insulinei endogene nu realizează nivele de insulină necesare și de aceea nu este recomandată. Da? Deci degeaba dăm noi doar glucoză, că nu va stimula suficient insulina cât să introducă potasiul nostru în celulă. Da? Bun. Alt tratament, vedem administrarea intravenoasă sau prin nebulizare a salbutamolului, da, unui beta-agonist, adică, care știm că introduce, da, potasiu în celulă, dar nu s-a răspândit larg și poate determina tremur muscular la dozele mari care sunt necesare, da? Bun. Corectarea acidozei cu bicarbonat de sodiu hiperton. Va determina expansiune volemică datorată concentrației mari de sodiu, atenție, trebuie utilizat exclusiv în situații de urgență, da, și se utilizează concentrația de 1,26% în acidoză severă. Atenție, da, deci într-un pH
de sub 6,9, da? Deci foarte mare atenție la acest bicarbonat de sodiu hiperton. Mi s-a zis de aici 8,4%, da? Bun. Aspirația stomacului poate îndepărta potasiu și provoacă alcaloză, da? Deci, putem aspira, da, stomacul. Atenție, patiromerul și ciclosilicatul de sodiu zirconiu. Atenție, ăștia sunt niște agenți noi, neabsorbabili, care leagă potasiul în tractul gastrointestinal pentru facilitarea excreției fecale. Studii clinice asupra acestora, de fapt, adică asupra patiromerului și ZS9, au adus evidențe clare asupra unui efect de scădere a potasiului dependent de doză. Sunt superioare comparativ cu rășinile schimbătoare de ioni, deja învechite în tratamentul hipercalemiei și sunt utilizate în prezent, mai ales la pacienții cu insuficiență cardiacă și acidoză diabetică, pentru atenuarea hipercalemiei induse de IECA sau sartani, și vedem că acești ARB blocanți ai receptorilor de angiotensină. Ok. Deci, se folosesc, da, acești patiromeri și ciclosilicați, da, pentru a lega potasiu în tractul gastrointestinal. Bun, și au zis că sunt superioare comparativ cu rășinile schimbătoare de ioni. Hai să vedem ce sunt aceste rășini schimbătoare de ioni. Rășina de polistiren sulfonat, SPS, așa cum este calciul resonium, sunt o formă mai veche de tratament de menținere a calemiei scăzute, instituită după tratamentul de urgență cu acțiune asupra intestinului. Utilizează fluxurile ionice care apar în intestin pentru a îndepărta potasiu. Pot cauza supraîncărcarea cu lichide, atenție, sau hipercalcemie, dar nu par să potențeze în mod semnificativ excreția de potasiu, dincolo de diarea pe care o provoacă indusă prin caracteristicile osmotice sau secretorii, da? Deci îi fac diare. Ok, utilizarea lor este acum depășită de noi chelatori ai potasiului cu acțiune intestinală descriși mai sus, da? Deci patiomerul și ciclosilicatul de sodiu zircon. Bun. Vedem că, în general, toate aceste măsuri sunt doar moduri simple de a câștiga timp, fie pentru a corecta tulburarea subiacentă, fie pentru a organiza îndepărtarea potasiului prin dializă, care, atenție, constituie tratamentul definitiv al hipercalemiei din insuficiența renală acută severă sau cronică, da? Deci, dializa scoate, da, eficient potasiu, da, în insuficiență renală acută sau severă cronică. Bun? Bun, și hai să vedem acest cadran și încheiem cu el, da? Cu managementul, da, cu corectarea hipercalemiei severe și vedem că aceasta, da, este o urgență potențial letală și tratamentul se împarte în tratamentul urgenței, a manifestării acute și subacute, da? Deci când vine în urgență și prezintă, da, cantități crescute de potasiu, da, hipercalemie, în primul rând monitorizăm EKG și obținem acces intravenos, da? Apoi trebuie să protejăm miocardul, da? 10 ml gluconat de calciu 10% IV în 5 minute, da? Și vedem că efectul este trecător, dar doza poate fi repetată după 15 minute, da? Am văzut că calciu protejează, glucoza, da, va induce și ea totuși o intrare, da, în celule, da, prin secreția de insulină. Da? Deci așa facem în urgență. Da? Monitorizăm EKG-IV, protecția miocardului cu gluconat de calciu 10% IV în 5 minute. Da? Efect trecător, dar doza poate fi repetată după 15 minute. Managementul subacut. Trebuie, da, să introducem potasiu în celule, deci după ce protejăm miocardul. Da? Insulină 10 unități plus 50 de ml de glucoză 50% IV timp de 10-15 minute, urmată de verificări legurate ale glicemiei și potasemiei, da? Deci insulină, atenție, 10 unități, 50 de ml de glucoză 50% IV timp de 10-15 minute. Atenție, trebuie să conștientizăm riscul de hipoglicemie în următoarea 1-2 ore după insulină, da? Și repetăm glicemia la nevoie. Dacă avem acidoză severă, cum de obicei avem sub 6,9, perfuzăm, da, acest bicarbonat de sodiu hiperton, da? Deci vedem bicarbonatul de sodiu hiperton, am zis 1,26% pentru pH sub 6,9. Da? Bun. Avem în vedere și administrarea salbutamolului, 0,5 mg în 100 ml de glucoză 5% în 15 minute, dar este rar utilizat.
Oprim, bineînțeles, administrarea potasiului și a medicamentelor care scad excreția urinară a acestuia. Bun? Bun. Deci asta facem în acut după ce rezolvăm urgența. În subacut, vedem că trebuie să facem depleția de potasiu, da? Pentru a reduce plasma de potasiu, da? În următoarele 24 de ore. Și vedem că avem acești noi chelatori de potasiu, patiromer sau ciclosalv, așa, și acțiunea se poate instala mai rapid și sunt mai bine tolerați. Dacă nu, avem chelatorii mai vechi, da? Rășini de sulfonare de polistiren, vedem că se dau 15 grame oral până la 3 ori pe zi cu laxative, 50 de grame rectale urmate de 9 ore, mă rog, da? Urmate la 9 ore de eucrismă. Hemodializa sau dializa peritoneală, da? Dacă cele de mai sus eșuează. Da, am zis că asta ar fi cea mai bună, da? Vedem că aici o pune ultima după, da? Chelator de potasiu și chelatorii vechi de potasiu. Bun? Bun. Dacă e ceva ce nu s-a înțeles, rewind un minut, pentru că este un tabel ușor, este totul logic din ce am vorbit, da? Deci, putem merge mai departe. Da? Mare grijă la acest gluconat de calciu, am văzut, da? Că antagonizează, da? Efectul potasiului, da, pe membrană, da, dar nu scade, da, concentrația ei. Bun, bun. Și cu asta, da, încheiem și mergem mai departe la ultima parte din capitolul de echilibru acidobazic și anume dezechilibrele acidobazice și nu știu dacă am energie să le fac astă seară, da, o să iau o pauză 20 de minute și încerc, da? Bun, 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 da? Bun. Pa, ne vedem cu dezechilibrele acidobazice.